Salut, prieteni, și bine v-am găsit la un nou video. Eu sunt Adrian Chelaru și astăzi vreau să vă prezint noul AFDD de la Schneider Electric. Practic a fost lansat în sfârșit acest AFDD pe care îl așteptam cu toții și pentru că a ajuns și la mine pentru testare. După cum știți, majoritatea dispozitivelor le aduc aici în laborator și le testez cât se poate de mult. Până la urmă, de asta și îmi place că am tot ce îmi trebuie aici, mai puțin în cazul de față dispozitivul de testare al arcului electric. Din păcate, sunt echipamente, se pare că au început să iasă echipamente de măsurare de simulare a arcului electric și măsurare a acestor dispozitive, dar sunt foarte scumpe, așa că ne rezumăm să-l testăm la ceea ce putem să testăm. Se pare că, după cum știți și voi, în cazul acestui dispozitiv, la bază avem un RCBO, deci practic acoperă protecția la suprasarcină și scurt circuit. Și bineînțeles, arcul electric și mai are și acea bobină IMSU de protecție la supratensiune încorporată. Deci putem să testăm protecția diferențială, adică la 30 de miliampere în cazul de față, și la supratensiune să vedem dacă funcționează corespunzător. În cazul de față avem un C16, protecție diferențială de tip A la 30 de miliamperi. Nu știu dacă se vede partea frontală, acolo se vede și codul. Da? Și pe lateral îmi spune că ar acoperi standardul 62606, care este standardul care specifică partea de arc de AFDD-uri. După care avem 61009, care reglementează tot ce înseamnă RCB-uri, și 60947, care reglementează funcția de separator. Sunt de două tipuri, la 6, de fapt ăsta e de 6 kA și mai este la 10 kA. Așa îmi spunea aici, iată că avem și ceva detalii despre aceste, bineînțeles că toate detaliile găsim și în declarația de conformitate. Așadar, bineînțeles, avem și un LED de semnalizare aici, în partea de aici. E fain că, practic, partea de aici avem ca și dispozitiv care se atașează, deci pur și simplu există și adaptoare care sunt de un modul și care se conectează de MCB-urile clasice. Da? Deci, practic, putem să luăm partea asta și să o cumpărăm doar partea de funcția de AFDD, mai ales pentru cei care vor să-și facă upgrade sistemului sau tabloului electric. Ocupă două module, după cum observați, față de celelalte care ocupă trei și, bineînțeles, îl vom băga la testare, după care vom trage împreună concluziile. Așadar, nu rămâne decât să facem toate testele care trebuie și după aia să vedem dacă într-adevăr își face treaba sau nu. Alt avantaj pe care îl are acest AFDD, mai ales pentru cei care lucrează cu protecție de la Schneider 1P+N, chiar și cu MCB-uri 1P+N, îți permite, la fel ca și acesta, îți permite să vii cu, practic, cu bus bar-ul de 1P+N și să-l poți integra. De altfel, avem pe această planșă de lucru, avem două protecții diferențiale, 1P+N, și după cum observați, mai rămân două punți. Practic, l-am băgat aici, l-am lăsat eu special, așa ca să puteți să vedeți. L-am băgat, l-am conectat și, bineînțeles, când voi strânge șuruburile, dacă ai idee, să vă faceți idee și, practic, poate să vină buzvarul fără niciun fel de problemă. Începem prima testare, testarea la nivel de RCBO. Practic, testăm tot ce înseamnă parametri pentru o protecție diferențială, atât curentul cât și timpul de declanșare. Vom merge pe automat și vom vedea dacă va deconecta. M-am conectat aici pe planșa asta, că planșa asta nu e protejată cu protecție diferențială în tablou mare. După cum știți, fiecare planșă a fost protejată pentru ca și măsură de protecție. Aici e o planșă de test unde testăm tot felul de dispozitive. Așadar, facem testele, după care o să mergem să facem și verificarea la supratensiune și urmează să tragem concluziile împreună. Dăm drumul la aparat și o să încercăm să testăm
partea diferențială a acestui dispozitiv. Am ales 30 de mA tip A și îi dăm drumul la test. E testul pe automat, deci practic va trece prin toate, atât cât prin A, cât și prin AC. Urmăriți aici forma de undă care o testează. Prima dată va testa timpul, după care curentul. Observați că trece din asta și acum practic cum de altfel să fac, acum a trecut de tip A. Și avem pas. Haideți să vedem, trecem și la curent. Tensiune tip A. mA, deci s-a încadrat până în 30 de mA și timpul. Trebuie să fie undeva la 200 și ceva de milisecunde, 276 de milisecunde. Mergem și pe zele pe fără RCD, cu RCD, scuze, ca să nu deconecteze. Ar trebui să îmi permită să măsor fără să deconecteze. În cazul de față avem o impedanță de 0,80 ohmi și un curent de scurt circuit de 289 de amperi. Și dacă am încercat să măsurăm pe zele PE, nu ar trebui să ne lase. Ceea ce înseamnă că această protecție și-a făcut treaba. Haideți să-i facem testul. Ridicăm. Și acum începem să ridicăm tensiunea ușor, ușor, să vedem dacă o să deconecteze. 6. O să ridicăm puțin față de 275 de volți. Deci la 275-280 de volți ar trebui să deconecteze, să lăsăm puțin și ar trebui să deconecteze după un timp. Da. Dăm înapoi jos. Și o să vreau să ridicăm dintr-un foc, adică să ridicăm o dată tare, să vedem cât de repede reacționează. Deci dacă mă duc repede în sus, a deconectat instant. Deci practic acel releu IMSU sau acea bobină IMSU este incorporată în acest dispozitiv și după cum ați observat, își face treaba. Așadar, prieteni, după cum ați observat, am testat atât partea de diferențial, cât și partea de supratensiune, pentru că atât ne permitem deocamdată. Acel echipament pentru testarea arcului electric încă nu este la îndemâna oricui, așa că până le vom aduce să le avem aici în laborator, ne rezumăm la ceea ce putem să facem. Oricum, ca să mă apuc să fac eu niște arcuri cu două fire, nu e nimic relevant, ar trebui ceva omologat și certificat. În concluzie, un echipament care își face treaba, foarte bun, foarte util. Acum să vedem de prețuri, asta deja depinde de distribuitori, de unde cumpărați voi, nici eu nu știu. Eu l-am primit să-l testez, să ne jucăm puțin cu el, să vedem dacă își face treaba. După cum ați observat, și-a făcut treaba, așa că recomandat este, dacă aveți la dispoziție așa ceva și aveți posibilitatea să-l utilizați, puneți-l acolo că își face treaba. Bineînțeles, nu uitați că de fiecare dată când montați orice fel de dispozitiv, testați-l, da? Nu la nivelul care am cumpărat un diferențial sau un AFDD sau orice dispozitiv și îl lași așa că, crezând că dacă ne scrie pe el orice firmă, ar trebui să și protejeze. Nu, testați-l și voi. Avem echipamente, suntem profesioniști. Testăm înainte de toate, facem un buletin de verificare, tocmai ca să ne asigurăm că acel produs este bun. După cum știți și voi, se poate întâmpla oricând, dintr-un lot de anumite produse, unul să nu funcționeze sau un lot și ajunge la tine acest dispozitiv. Nu vă
hazardați să vă apucați să montați și să credeți că dacă scrie pe el diferențial, gata, ești, știi că salvează viața. Nu, testați-l. Întotdeauna am pus accent pe chestia asta. Așa că vă mulțumesc că mă urmăriți și nu uitați, rămâneți pe față.